Ce spune Florin? Câte un pic și câte un pic am ajuns să mă ridic. Doamne, cu puțin noroc, toate eu le-am pus la loc, toate eu le-am pus la loc. Dacă Dumnezeu ne ajută, vreau să știe lume multă, să știe trei dușmani, Palatul din Petroșani, la dubla Caracal, Doamne. Cât dușmanii spun așa, s-a terminat șmecheria, s-a terminat șmecheria, la da la. Nu ești șmecher de nu zici, dacă nu pierzi, nu câștigi, dacă nu pierzi, nu câștigi. De la Florina Lutavi pentru viața lui Belu Tecuțului. 1 milion de bani al lui Florina Lutavi. Ce spune Claudiu, o singură strofă pentru că nu vreau să vă plictisim. Doamne, trec anii mei, trec prea iute, trec anii mei, trec prea iute, n-au ureca să mă asculte. Dar mâine dacă ar fi să mor și atunci sunt campion, rămâne al meu Florin, a băiatul cel mai fin. Am pierdut și-am câștigat, am pierdut și-am câștigat, dar tot avim am rămas. Și Doamne, vă spun așa, am și eu pe cineva ce rămâne în locul meu și duce numele meu. Generalul meu Florin, la Dumnezeu eu mă închin. Până la 25 de milioane, special pentru scumpul tău, Florin, pentru generalul tău. Viața ta, puterea ta, inima ta. Mâine dacă ar fi să mor, de la Aurel, pentru nașurile pentru David și pentru băieții lui. 1 milion din partea lui Aurel, că aveți bactală. Doamne, Doamne, eu te rog, mai dă-mi un pic de putere, ca să mă bucur de ei, Doamne, de băieții mei, ca să mă bucur de ei, Doamne, de băieții mei, să-i văd la masă pe toți, pe copii și pe nepoți, și i-am, Doamne, banii mei, și atunci să faci ce vrei. La da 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 da, la da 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 da. Să știe toată lumea, asta mi-am ambiția, vreau la băieți să fac casă, să le fac viață frumoasă. Mulțumesc la Virgina, îi dau și inima mea, atunci când mi-a fost mai greu, a fost ajutorul.
Avem pentru Gheorghe, avem o melodie în restanță, așa-i frumos și așa-i corect. Avem un program frumos pentru Gheorghe, pentru toți frații lui, inclusiv pentru socrul mic.